2 fetițe gemene născute prematur au fost primele care au beneficiat de noile aparate donate de Clubul Rotary Maternității Odobescu. Aceste echipamente au un rol important în prevenția apneei, o boală des întâlnită la prematuri care se manifestă prin oprirea respirației timp de câteva zeci de secunde. Lipsa mișcării fine a prematurului sau lipsa respirațiilor este detectat de acea saltea, care se numește salteaua de apnee, care este prevăzută cu un senzor cutanat pe care o să-l vedeți acolo și cu o alarmă. Da? Și piuie în momentul în care copilul uită să respire. Fiind un proiect la nivel național, au fost achiziționate 420 de aparate care s-au donat spitalelor din România. Clubul Rotary Buzia și-a revenit un număr de 5 echipamente, 2 le-am donat Spitalului Maternității Odobescu, un aparat le-am donat secției de pediatrie Bega și 2 aparate Centrului Medical de Recuperare Clinic Cristian Șerban din Buziaș. Un astfel de aparat pentru prevenția apneei nu costă mai mult de $70 și ușurează cu mult munca asistentelor din maternitate. La Spitalul Odobescu se nasc anual peste 3000 de copii, dintre care 100 prematur.